Haideți că am intrat puțin să vă povestesc repede o fază de care am râs rău de tot. Îmi trimite a mea soție un mesaj în care îmi cere un pic de ciment. Și stau puțin și mă gândesc, pentru ce vrei tu să faci cu ciment în casă? Ia trimite-mi o poză. Și sta să vedeți pentru ce îmi cere mie un pic de ciment. Doar un pic, mi-a spus, nu. Iubire, ne arăși și nouă pentru ce mi-ai cerut mie un pic de ciment astăzi. Bun, deci, i-am cerut puțin ciment ca să pun în gaura asta de aici, care tot picura apă. Și cu ce ai acoperit-o? Mamă. Pățișor de urechi. Și n-ai voie tu să bagi ciment? Da, iubire, n-ai voie, am eu să bag ciment.